N-am mai pus luminile alea de studio pentru că e o grămadă de treabă. Dă umbrela afară, n-am chef azi. Na, Tudor Chirilă, vezi ce mi-ai făcut? Salutare privitori și ascultători, bine ați venit pe canalul Escu Show. Eu sunt Escu, vă salut de aici din sud-vestul Angliei și asta este chestia de weekend, ok? Bun, hai să-i dăm drumul la treabă. O să vă scutesc săptămâna asta de apăsare, de butoane, abonare, like-uri și așa mai departe. Doar o să vă mulțumesc vouă celor implicați, vă știți care sunteți, vă pupăiescu. Ok, ca în fiecare săptămână, după cum v-am obișnuit la chestia de weekend, vorbim despre episodul curent, cel viitor și recomandarea săptămânii. Săptămâna asta rulează episodul bonus, cel cu Tom de la ChargeWorks UK. După cum ați realizat și din discuția pe care am avut-o cu el, împreună cu soția lui au întemeiat un mic business de familie, o întreprindere familială care se numește ChargeWorks și prin această afacere ei oferă consultanță pentru implementarea soluțiilor alternative energetice, cele care vor salva o grămadă de bani, vor economisi o grămadă de bani potențial unor afaceri care sunt deja bine stabilite în domeniul transportului. Deci văd potențialul ca, eu știu, poate în 10-15 ani Tom și soția lui să fie undeva printr-o revistă pe la Forbes sau ce știu eu. Îi doresc mult succes pentru că îl merită. Ca o chestie de culise, pentru că vreau să mai dau și din casă așa din când în când, după ce am terminat discuția aia în cortul ăla, s-a încărcat mașina, am încheiat tot interviul, am strâns toate sculele și ne-am băgat în mașină, ni s-au descleștat și nouă fălcile, că era o vreme oribilă și un frig teribil care ne intrase până în oase amândurora. S-a oprit ploaia. Băi, și dacă s-a oprit ploaia și bateria era încărcată la maxim și era la temperatura optimă, ce ar fi să facem niște teste de accelerație? Că mașina îl lăsa să activeze și modul Insane Plus. Ei bine, am prins și vreo 2 semafoare roșii cu drum liber și am putut să facem teste de accelerație de pe loc. Da, mi-am dat seama de diferența de accelerație, de senzația pe care o ai când pleci de pe loc versus accelerația din mers. Wow! Mie îmi plac mașinile, eu sunt un iubitor de mașini. După cum cred că v-ați dat seama până acum, nu sunt un cunoscător, nu sunt mecanic, dar citesc, de mulți ani citesc reviste de specialitate și mă informez și caut și le testez și așa mai departe. Nu este ceva ce am arătat pe canal până acum și nici nu cred că o să mă îndrept spre latura asta, doar așa de dragul vizionărilor, pentru că am altele pe care vreau să le spun. În schimb, m-am îndrăgostit de mașina electrică, de conceptul de mașină electrică și o să vreau să prezint cât mai multe și să fac niște comparații, să spun ce îmi place, ce nu-mi place. Deja cred că vă dați seama încotro mă îndrept cu asta. Ok, hai să trec mai departe la episodul de săptămâna viitoare, adică cel care va fi încărcat luni pe canal aici la Escu Show, episodul cu numărul 14, pentru că am spus că astea bonus nu le număr. Episodul ăsta este cu Bobby Dumitraș, chiar el de la Trupa Fără Zahăr, un tip absolut simpatic și un om minunat. Interviul a fost realizat acum vreo 2 luni, dar nu i-am dat drumul că am zis că vreau să celebrez 100 de abonați pe canal cu episodul ăla. Încă nu s-a întâmplat să am 100 de abonați pe canal, dar ne îndreptăm cu pași repede spre cifra aia și am zis hai să-i dau drumul. Că, na. O să vedeți că despre ce discutăm acolo sau mă rog, subiectele noastre sunt relevante perioadei de campanie electorală pentru locale. S-a desfășurat undeva prin septembrie, sfârșitul lui august, ceva de genul ăsta. Deci acum ceva timp și de asta o să vă dați seama, toate glumele alea sunt cu tentă politică pentru locale. Sper să vă placă, mie mi-a plăcut foarte mult să-l realizez. Dacă vreți să găsiți mai multe detalii, mai multe informații despre Trupa Fără Zahăr sau despre Bobby Dumitraș, pentru că el are și cariera separată ca stand-up comedian, intrați, căutați pe Google, intrați pe trupafărăzahăr.ro sau Bobby Dumitraș, intrați pe paginile lor de Facebook
și o să vedeți ce fac băieții, unde concertează și pe cine încântă, prin ce oraș al României sunt. Îi salut pe amândoi, mulți ani frumos, Coane, să trăiești! Ok, lăsăm pe cei doi dorohoieni ai mei preferați deoparte, singurii dorohoieni pe care îi cunosc și cred că este de ajuns, pe altcineva nu mai e nevoie să mai știi în dorohoi. Dacă îi știi pe Bobby și pe Bobo, ești rezolvat, gata. Ce vreau să recomand săptămâna asta, având în vedere că am făcut două materiale cu ce îmi place și ce nu-mi place la un drum de Anglia, România și retur. Bineînțeles, i-am dat drumul doar celui în care spun ce nu-mi place, iar săptămâna viitoare o să-l încarc și pe celălalt cu ce îmi place și o să vedeți de ce este metoda mea preferată de a ajunge în țară și de ce aleg în fiecare an același lucru. Deși când ne întoarcem suntem fierți de oboseală și spunem gata, jur, nu mai gata niciodată, dar tura viitoare luăm avionul și întotdeauna ne întoarcem la aceeași metodă. Pentru că am făcut drumul ăsta de 12 ori și știu câte greutăți poți întâmpina, câte lucruri nu știi, câte neprevăzute pot fi. Dacă iei și pui o poză sau faci un mic videoclip și îl pui acolo undeva pe Facebook, pe un canal dedicat celor care călătoresc, care sunt mereu pe drumuri, care au nevoie de informație de la fața locului, concretă și corectă, am zis, băi, cel mai bine este să facem un grup pe Facebook în care noi, ăștia, șoferii, călătorii, ăștia care tot umblăm așa ca nebunii prin toată Europa, să ne informăm unii pe alții, să ne ajutăm unii pe alții. Dacă este un blocaj pe undeva, dacă este, ce știu eu, un ambuteiaj, un accident, niște lucrări care cauzează probleme mai mari decât ar trebui, dacă există ceva probleme sau ceva extra controle prin vămi, să fie oamenii pregătiți, să știe, băi, uite, acolo am nevoie de cutare chestie, ia să văd, o am, ia să verific, hai, uite-te în bagaj, câștigi timp și bineînțeles este o informație pe care o preiei de la cineva, repet, la fața locului. Nu aștepți sau nu te încrezi în vreo aplicație care poate a fost actualizată acum 5 minute, poate nu. Na, și aia depinde de sateliți, de puterea semnalului și așa mai departe. De aceea am spus, băi, dacă noi ne ajutăm între noi, facem o brânză, nu? În special băieții ăștia care fac transportul sau băieții care fac coletărie, transport persoane și așa mai departe. Ei sunt eroii șoselelor și îi salut pe toți. Puneți băieți acolo pe Facebook, pe grupul Călătoresc dinspre România. O să las detaliile în descriere. Am format grupul ăsta cu vreo 2 sau 3 luni cu ideea de a avea o platformă, un loc unde omul care este pe drum poate pune o informație utilă pentru cineva care fie se pregătește să plece la drum, fie este deja pe drum și nu știe ce îl așteaptă. Bineînțeles că pandemia și timpurile astea nebune în care trăim nu pot să ne facă mai relaxați, ci mai stresați și mai nebuni de cap. Iar dacă avem o informație în plus, cred eu că ne ajută. Deci recomandarea mea de săptămâna asta este înscrieți-vă pe grupul Călătoresc dinspre România ca să putem pune acolo, să formăm o comunitate, să avem informații corecte, concrete, de la fața locului, de pe drumul ăsta, din unde sunteți voi, din țara unde sunteți voi spre România. Contează că atunci când sunteți pe drum, pe un anumit tronson, într-un anumit loc unde ați văzut o chestie care fie vă impresionează în mod plăcut, fie neplăcut, să o puneți acolo. Pentru că, da, face mult pentru familii cu copii, de exemplu, să știe că în locul X este undeva o parcare cu loc de joacă sau în locul Y toaleta a fost închisă pentru că nu știu cine bun o demolat-o cu un whatever. Este foarte important să știi, dacă te trage copilul, tati vreau pipi, să știi că peste 2 km sau 3 km vine o toaletă care nu-i curată sau care poate are nu știu ce probleme. Sau vrei să tragi într-o parcare, să faci un picnic, să iei masa cu familia, că na, ești de 4-5 ore pe drum și acolo s-a întâmplat un accident sau eu știu, s-au luat 2 la bătaie. Chestii de genul ăsta contează foarte mult. Gata, vă las, asta a fost tot pentru chestia de weekend săptămâna asta. Nu vreau să fac altceva decât să vă urez un weekend plăcut, liniștit, relaxant și na, suntem în lockdown aici în Anglia, deci stay safe folks,
Vă pupă Escu, sănătate și numai bine. Pa, pa!